Sunt plutonier ajutant în retragere Daniel Porumb, născut pe 28 iulie 1980. În acea perioadă, stagiul militar era încă obligatoriu. În luna septembrie, în anul 2000, am primit repartiție în Câmpia Turzii la parașutiști. M-am brevetat în acel prim ciclu de instrucție la un număr de 7 salturi. Continuându-mi activitatea militară tot într-o unitate de parașutiști, mai exact batalionul 495, în ianuarie 2007 am primit misiunea de asigurarea păcii în provincia Talil, Irak, misiunea numită Iraqi Freedom. Acel transportor amfibiu blindat de tip Zimbru, în timpul unei patrulări, a depășit partea carosabilă. S-a prăbușit de la o înălțime de 10 metri. O parte din colegii mei au asigurat baza în continuare și au raportat către bază ceea ce s-a petrecut, apoi o altă parte din colegi s-au ocupat de evacuarea mea. Am fost sedat și pentru o bucată de timp nu am mai știut absolut nimic. M-am trezit pe patul spitalului din Landshut. A fost un moment în care nu puteam mișca absolut nimic, doar cât ochii. Au fost momente când nu-mi doream să mai trăiesc, dar a trebuit să gândesc că pot continua și să sper că va fi din ce în ce mai bine. Consider că viața nu se poate opri doar când vrem noi. A urmat acea perioadă în care am decis, sfătuitor bun a fost la fel mama mea, de a urma o facultate. După ce am absolvit cursurile de licență de la Facultatea de Geografie, a urmat masterul. Pentru admiterea la cursurile masterale din cadrul Facultății de Geografie a trebuit să susțin scris-o dictare, dacă se poate numi. Adică eu am dictat, un coleg de-al meu a scris exact ceea ce am spus și spre surprinderea multora am fost admis și cu o medie destul de mare. Despre Daniel se poate discuta foarte mult. Dincolo de faptul că este rănit de 17 ani și este cel mai grav rănit în înțelegerea mea dintre toți răniții din teatrele de operații, dincolo de dizabilitatea fizică, este de o ambiție fenomenală. Un etalon din punctul de vedere al inspirației. Dacă el poate să facă ceva, este imposibil să zici pentru tine că nu poți face. Anul trecut, chiar pe vremea asta, eram în Germania, la Düsseldorf. Am fost doar ca susținător. Meritul în totalitate este al echipei Invictus Team România, deoarece l-au luat să vadă, să participe ca spectator, acolo undeva s-a produs acea magie. În momentul când am urcat pe scenă, au fost reprezentanții a tuturor echipe și mai ales veterani din teatrul de operație. Da, este o onoare. Și faptul că la câțiva metri în fața mea era prințul Harry care aplauda în picioare, un sentiment unic. Și mi-aș dori să-l repet. A văzut foarte mulți alți militari din cadrul Alianței NATO cu răni similare lui, foarte grav răniți, care și-au schimbat la propriu stilul de viață, le-a revenit pofta de viață și au văzut că intră într-o probă și o duc până la final. Pe noi ne leagă un lucru comun, o tragedie într-un teatru de război. Trebuie să găsim o motivație, o putere de a trece mai departe. Într-adevăr, nu putem șterge cu buretele. Vor rămâne cicatrici, indiferent pe exterior, pe interior, dar își poate găsi echilibru. Să vede și războate din el dorința de viață, o dorință de normalitate, o asumare a faptului că nu toate merg bine și rămâne cu același zâmbet și zice, hai să mergem. Le mulțumesc celor care au decis să fiu capitan, să fiu cel care reprezintă echipa. Este și o onoare, dar și o responsabilitate mare.
Mi-aș dori de la Vancouver să ne întoarcem cu fețele zâmbitoare. Că am trăit momente unice, momente care ne-au umplut inimile de bucurie.